Salutare lume, sunt Alex și bine ați venit la primul episod de Minecraft Hardcore. Da, ați auzit bine, aș vrea să fac o serie cu Minecraft Hardcore. Dăm direct aici frumos Hardcore, punem aici, nu știu, YouTube și dăm așa fără seed, fără nimic, hai că-i dăm așa. Și dăm Create. Așteptăm puțin să se încarce și cam mai e, sper să avem un spawn destul de ok. Bun. E un spawn destul de decent, momentan. Am zis să încerc mai multe serii pe acest canal, să vedem care prind și care nu. Avem aici o mină, așa din prima, și să văd care ar prinde mai mult, care îmi place mai mult la lume și încerc să mă focusez pe alea. Stăm și noi un copăcel. Am văzut acolo că mai este încă o peșteră, cred că. Niște oiți așa din start ar fi genial. Și un sătuc ceva. Iar ar fi genial dacă am găsi. Dar acum să vedem. Bun, cred că ne ajunge momentan lemnul ăsta. Încălus pe aici, frumos, frumos. Bun, să facem un crafting table, niște bețe și să mergem aici să luăm niște piatră. Unde era, mă? Groapa aia, uite aici. Sau asta e alta? Nici nu-mi dau seama. Bun, hai să facem un pickaxe și să luăm niște piatră. Uite, asta e piatra. Bun. O să iau puțin mai mult să ne ajungă. Uite, am găsit și cărbune. Așa din prima. Așa, cred că ajunge piatra asta. Să încercăm să ne facem niște unelte, ar fi frumos. Bun, hai să facem un pickaxe, o lopată, o sabie și un topor. Să avem așa din prima. Asta îl punem prim. Uite așa. E perfect. Și să luăm cărbunele astea, că nu ne strică absolut deloc. Să mai facem și noi niște torțe. Ne acompaniază foarte frumos muzica din Minecraft. Dar văd că îi ceva cărbune, nu glumă. Așa. Și ăsta cred că e ultimul. Bun. Hai să mai facem niște torțe și să vedem ce e acolo. Să le punem aici. E doar atât. Dar măcar am găsit niște fier. Putem să ne facem un shield așa din prima. Chiar destul de mult fier. Dar nici un shield ne trebuie neapărat să facem. Dă-mă să te iau. Dacă tu nu e nimic aici. Să văd unde am lăsat. Uite, aici am lăsat. Și parcă mai era ceva. Uite aici. Asta poate e ceva mai mare. Văd că are deschidere și pe aici. Mai mult cărbune. Și mai mult cărbune. Am auzit un schelete. Dar nu știu de unde se aude. Se auze cam de pe aici, cred. Ia să vedem.
uite, de unde te auzi, mă? Am găsit cărbuneu, niște fier n-aș fi mai găsit. Da, dacă toți suntem aici să luăm cărbunele astea și... Se pare că nu avem noroc să-l găsim. Să găsim scheletonul. Dar s-aude super tare doar. Unde ai putea, mă, fi? Ah, aici ai putea fi. Nu cred că mi-aș băga nasul pe aici. Sincer să fiu. Nu vreau să mor așa din prima. Nici măcar un episod să nu fac și să mor. Nu că am mai pățit. N-am mai pățit așa că am mai jucat singur sau cu niște prieteni și tot așa am murit din prima. Cam 10-15 minute maxim am jucat. Bun. Și am ieșit la suprafață. Hai să explorăm și noi puțin. Să vedem cam ce avem noi pe aici prin jur. Și niște găini, dacă am omorât, ar fi foarte ok. Ce mă? Nu spune că pe tine te auzeam. No, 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 no. Haide, mă, nu mai mori odată. Hai să-mi bat piciorul, ar trebui să am mult mai multă grijă. Și să stau departe de biomul ăsta. Cât mai departe ar trebui să stau de el. Fai cum o secat. Câtă puțină viață mai am. Încă o bucată, cred că dacă am mai dădea, cred că ăla eram. Ar trebui să fac... Ah, uite aici l-am. Bun. Să-l pun jos, să gătesc, să-mi fac un cuptor. Și să prăjim puțin carnea asta. Că trebuie să ne regenerăm viața, în altfel n-avem cum. Bun, se pare că încolo e deșert. Foarte mulți căluți. Și am văzut oițe. Hai, veniți la tata. Și foarte mulți porci. Extrem de mulți porci. Da, oițele astea. Și-s fix 3. Bun. Ah, sunt 4. O să mor și porci ăștia. Bun, haide și tu încoace. Nu cumva să te uit și pe tine. Stai liniștit că nu te uit. Stai, mă, pe loc, mă. Așa. Și cam atâta. Mi-e cam frică, parcă să mă duc pe acolo. Poate mai este ceva zombalău sau scheleton. Haide, de zombi mai fugim noi cum mai fugim, dar de scheleții ăștia sunt prea periculoși. Până n-avem și noi un shield, cam nu putem să le facem mai nimica. Unde am pus și eu cuptorul ăla? Uite aici. Bun, hai să gătim și noi. Bun, și în sfârșit putem să ne facem un shield. Perfect. Haide, vin aici la tata. Că avem neapărat nevoie de tine. Și cam atâta, restul îl gătesc eu mai încolo. Am uitat să fac patul. Să fac un pat.
Îl facem noi așa, nu e nevoie să-l mai caut acolo. Perfect, suntem safe în momentul de față. Deja, mă? Nici măcar n-ai apucat să-mi regenerezi toată viața. Mult prea greu hardcore-ul ăsta momentan. Ăsta îți dădeau ceva că nu mai țin minte. Dacă aș putea să prind unul. N-ai nici... Da, nici dintr-o bucată nu mor. Îl lăs în pace, îl lăs în pace. Mă fac de râs. Bun, hai să ne culcăm. Să nu pierdem vremea să apuce să se spawneze vreun zombie ceva. Și să căutăm ceva, un loc, poate ceva mai frumos. Aș putea să-mi fac casa chiar aici. N-ar fi un loc rău absolut deloc. Foarte multe animale, câmp deschis, avem pădure. Dacă suntem cam aproape de biomul ăla. Și parcă aș vrea să mai explorez și eu puțin. Să nu fac casa fix aici. Ai o pădurice de asta frumoasă cu copaci de ăștia albi. Să vedem. Dacă nu găsesc nimica mai frumos de atâta, îmi voi mai întoarce și îmi fac casa aici, nu-i problemă. O, văcuțe, hai de vino la tata. Să am grijă, poate mor din greșeală, din cauza că am căzut. Să luăm și niște trestie de zahăr. Niciodată nu se știe că nu o să avem nevoie de ea. Ha, trebuie să mai gătesc niște mâncare, că nu se poate așa. Voi sta aici puțin și voi găti toată carnea asta pe care o am. Bun, și s-a copt și carnea asta de porc. Gata, cred că ne ajunge. Mai mult, cred că vă 2-3 porci acolo și hai să mergem. Uai, nu-mi vine să cred. Am găsit templu. Deci nu-mi vine să cred. Atât de aproape de casă. Păi trebuie să mergem. Bun, coborâm așa încet, încet. Hai să vedem ce este pe aici. Power 5. Ok, niște oase. Hai să spargem asta să nu... Ok, o grămadă de gunpowder. Dar nu e rău. Un diamant ar fi foarte frumos, dar se pare că nu prea avem noroc la diamante. Nu, se pare că n-am avut noroc. Să luăm și TNT-ul. Hai să luăm. De ce nu? Nu am spațiu pentru el. Ok, acum hai să văd unde am făcut. Nu. Bun. Și acum hai să urcăm înapoi sus. Și poate, nu știu, poate mai găsim ceva foarte interesant. Deci nu vine să cred cum că am găsit
templul ăsta. Atât. Acolo ce este? Stai, că am văzut ceva. Doar am setat la 22 de ceancuri, nu știu de ce. Parcă tot nu se vede prea departe. Ce e ăla, mă? N-am mai jucat Minecraft de ceva timp, deci dacă nu știu clădirea aia, înseamnă că e ceva nou. Mi se pare că e o clădire de aia de bandiți, de aia, de rideri. Cred că da. De aia cu arbaletele. Mai bine nu ne ducem dacă... Acum să văd dacă... Da. Îs băieții răi cu arbaletele. Villagerii agresivi. Deci nu vreau să mă risc. Vreau să o joc mai safe pe asta. Hai să mergem în direcția asta. Am văzut acolo că este o savană. Floarea soarelui, nu știam ce-i. Mă gândeam că e porumb la început. Asta când am mai băgat porumb? De acolo, cred că aici, zona asta, cred că ar fi frumos să ne facem. Uite că ne aprobă și Minecraft când ne da muzica. Nu mai am spațiu. Văd că pe aici e ceva peșteri. Cred că aici îmi fac casa. Gata, m-am hotărât, nu mai umblu așa în continuu. Îmi construiesc și eu aici o chestie a mea, o căsucă. Întâi să ne culcăm. Haide. Eu zic că ne descurcăm destul de bine, nu prea avem fier, dar în rest chiar ne descurcăm super bine. Am avut noroc. Bun, hai să facem prima dată, hai să fac un chest. Un chest dublu. Și să pun toate astea, toate. Bun. Așa. Astea cam îți duse, trebuie să facem altele. Aș vrea să le fac de fier, dacă tot avem fierul ăsta. Să îl băgăm aici. Bun, hai să luăm. Te luăm pe tine, te iau pe tine. Să fac din prima un pickaxe. Să fac niște bețe. Să facem aici frumos un pickaxe de fier. Bun, pe tine să te iau, să te arunc. Ai fost bun, dar cam s-a dus. Gata, s-a terminat cu tine. Nu ne mai folosești la nimic. Bun, și acum să fac și o sabie, că o să avem nevoie. Așa face asta. Credeam că e un scheleton pe aici. Nu știu, sperasem. Așa. Cred că mă duc, tai puțin niște copaci. Că aș vrea să fac din lemn de alamaro. Și mă întorc imediat. Bun, am revenit. Din păcate am construit o parte din casă fără să filmez din cauza că nu știu ce s-a întâmplat cu filmarea. Pur și simplu nu mai e acolo.
Cred că n-am apăsat eu butonul de start, de înregistrare sau habar n-am, dar n-am construit prea mult din cocioaba asta, să zicem așa că nu prea le am eu cu designul. Voi încerca să învăț pe parcurs, să mai fac și eu puțin design la căsuța asta sau în general construcțiile pe care le fac. E așa, rudimentară să zicem. Hai să punem astea în casă. Perfect. Băgăm momentan absolut tot ce avem aici. După aia o să încercăm să le sortăm. Hai să te iau și pe tine. Bun. Nu știu cum să-l pun. Hai că te pun aici. Bun. Și cam ăsta ar fi primul episod, dragilor. Mulțumesc foarte mult pentru vizualizare și că ați urmărit până aici. Dacă vreți să continui cu seria asta, vă rog dați un like, un subscribe, un share și ne auzim data viitoare. Pa, pa!